Bună ziua, doamnelor și domnilor! La această după-amiază, pe stadionul Câmp Nou din Berceni, se desfășoară meciul dintre CSS 1 și Chelsea București. Meciul a început. Out pentru CSS 1. Formația din Parcul Tineretului începe cu următoarea formație. Pe fund, mamă ce fund are, mă scuzați, pe fund Mocanu, Costin și Codruț Ispas, pe dreapta Dinu Bădicuț, la mijloc Albert Curăvale și capitanul echipei și Manea Călin, în față Marinov Lucas. Chelsea s-a instalat deja în jumătatea adversă și șut, bară! Ocazie mare a celor de la Chelsea prin Marinov, care trimite mingea în bară. Mingea se află la Galben. Galben încearcă un contraatac. Ocazia mare a celor de la CSS 1. Viericiu repune de mingea la Manea Călin, foarte bună pasă către Albert Curăvale pe culoar, dar a ratat startul ușor. Degajarea portarului de la CSS 1. Manea Călin revine după accidentare. Albert Curăvale la minge, încearcă să dribleze, pasă foarte bună către Marinov. Marinov în care încearcă o pasă, dar mingea este în corner. Meciul pare foarte intens de la început. Sper să îngostesc cuvintele de fiecare dată. Corner executat de Albert Curăvale. Centrare destul de bună și autogol! Autogol! 1-0 pentru Chelsea. Lovitură incredibilă văzută de Curăvale, care așa a vrut să facă. A derutat cu această lovitură incredibilă. Nimeni nu s-a așteptat să bată în așa fel. Și adversarul a fost năucit. A intrat mingea în poartă. 1-0. Albert Curăvale în luptă cu numărul 17. Câștigă Curăvale această minge la balon foarte bine. Avansează cu mingea. Excelentă pase. Și portarul CSS 1 prinde balonul. Încă o dată duel între cei doi cu numărul 17. Încă o dată recuperarea lui Manea Călin. CSS 1 este în corzi, foarte bine se apără Codruț, Ispas, Codruț din nou recuperează, dar scapă mingea în afara terenului de joc. Cred că mai bine comentez așa că mai zic prostii pe camera. Repun cei de la CSS 1, încearcă un dribbling nereușit al numărul 17 de la CSS 1, de la Galben. Codruț foarte bine se apără. Curăvale aruncă mingea în față către nicăieri. Codruț recuperează foarte bine. Minge la Viericiu. Viericiu pasează în centru către Marinov. Foarte bună preluarea lui Marinov inițial, dar pierde în cele din urmă. Minge ajunge din nou la portarul galbenilor. Pressing a celor de la Chelsea. Recuperează, dar mingea foarte bine. Codruț Ispas recuperează, urcă cu balonul, dar pierde în cel din urmă. Stop foarte bun al lui Albert Curăvale, încearcă un șut de la distanță. Dacă prindea colțul lung, era gol. Dacă dădea bine, era gol. Dacă dădea perfect, era gol. Mocanu o luptă cu adversarul. Recuperează, portarul degajează, iarăși o luptă între portar mai degrabă. Încă o dată Mocanu cu capul până la Dinu Bădicuț. Dinu Bădicuț în luptă, este mai puternic, câștigă și să vedem ce face. Urmează centrarea.
dar resping cei de la CSS1. Încă o dată Mocanu, foarte bine, interceptează, urcă cu balonul, prelungește mingea. Ieși, portar, bravo, Viericiu. Dă-i-o, mă. Foarte bun incursiunea lui Marinov, își prelungește balonul. Un merg cu intensitate foarte bună dintre două echipe foarte bune ale acestui campionat. Mocanu câștigă. Pase foarte bună a lui. Bine, excelentă pase, dar cam tare a lui Corovale. Foarte bună acțiunea celor de la Chelsea între Călin, Manea, Corovale și Marinov, care n-a mai ajuns la acel balon. Încă o dată Manea Călin a intrat foarte bine în joc după absență. Foarte bine se apără Chelsea. Recuperează foarte bine Chelsea. Codruț, excelent dribbling pe spațiu mic. Foarte bine combinația dintre... foarte bine pasea lui Călin, Manea. Dar cred că a fost un mic fault acolo, nevăzut de arbitru. S-a lovit Dinu Bădicuț, care se ține de șold Codruț. Foarte bine, aproape bine. Mai bag o fisă, cum ar spune unii. Dinu Bădicuț a lovit, repun galbenii de la margine. Foarte bine Călin, foarte bună pase, excelentă fenta lui Marinov și scapă. Hai Marinov, gol! 2-0, foarte bună schema lui Lucas Marinov, care reușește să păcălească adversarul și șut necruțător. 2-0. Sunt foarte în formă cei de la Chelsea de când a început campionatul, n-au avut niciun fel de emoții, dar urmează derbiul cu New Star de săptămâna viitoare. Foarte bine Manea Călin, Albert Corovale, încearcă o pasă către Marinov, nereușită. Foarte bine Codruț până în momentul de față, foarte bine. Și Călin, Manea, Dinu Bădicuț reușește să intercepteze, dar scapă în cele din urmă balonul. Repun galbenii de la margine. Aruncă către numărul 8, numărul 9 pătrunde, încearcă o pase. Foarte bine Codruț, ispas. Numărul 11 a încurcat poarta și a dat seama că a luat-o invers. Da. Foarte bine Călin. Incredibil, Viericiu, bravo, foarte bine Viericiu. Și un șut cu puține emoții. Călin, Manea la minge, foarte bine, încearcă pasă către Albert Corovale. Fentă bună, dar luat cu fulgi cu tot, a fost fault. Îmi pare rău că n-am văzut acest dribbling din cauza parapetului. Dați, Doamne, jos parapetul! Centrează Albert Corovale la întâmplare, dar merge la Marinov și Marinov prinde portarul lui CSS1. Repune portarul, foarte bine, foarte mult aruncă acest portar cu mâna. Fault făcut de Dinu Bădicuț. Execută numărul 4 această lovitură liberă. Încearcă o greșeală lui Codruț, care ezită și scorul este 2-1. Nu a văzut că adversarul era în spatele lui, nu-i nimic. Un meci foarte frumos în cele 10 minute de până acum. Încă o fază. Prinde Albert Corovale această minge. Un pic cam lungă.
Cu această schemă Chelsea reușește să surprindă toți adversarii. Foarte grea această schemă, nimeni nu le dă de cap. Numai ușor la cap. Recuperează Chelsea foarte bine. Costi Mocanu pasează către Marino, face schemă, dar portarul de data aceasta este la post. Hai Codruț, foarte bine Codruț. Respinge cu capul Dinu, Bădicuț, o pase cam tare. Mau, nu, 2 la 2, 2 la 2. Un meci cu multe goluri. Ce-au făcut ăștia, mă? Două greșeli în apărare. Relaxat. Da. Au intrat foarte bine în joc. Da, știu că... Ajută-l Dinu, Dinu nu mai coboară. Uite, ne întorc ăștia. Nu toată lumea cu 2-0, ce mai zic periculos. Foarte bine Codruț. Acum urmează o pasă foarte bună preluarea lui Marinov. Marinov în continuare. Driblează Marinov și șut! Oh! Direct pe direcția portarului. Foarte bună acțiunea lui Marinov. Oh! Preluare greșită, dar revine și recuperează Codruț. Recuperează din dată Chelsea. Meciul s-a încins. Foarte bun un doiu. Încă o dată Marinov. Gol! Nu! Gol turcesc. Foarte frumos meciul din această după amiază. Mă, dar Dinu nu stă bine, mă. Ia uite, mamă. Bun, băi. Hai. De ce, mă, te grăbești, mă? Hai că încep să... Dă-i. Prima. Recuperează Manea Călin, în luptă cu adversarul, pierde în cele din urmă. Foarte bună revenire a celor de la CSS1. Respinge Albert Curăvale, pase, recuperează Viericiu. Viericiu aruncă foarte bine către Dinu Bădicuț, încurcat de arbitru, rămâne mingea la Marinov. Marinov încearcă o acțiune din nou pe cont propriu. Wow, un fault foarte urât a celor de la CSS1. Bă, dacă nu joacă Albert Siretuia de 3 ori și tot și le desface, îți dau cu ele în cap. Lovitură liberă foarte periculoasă. Cel de la Chelsea va executa Lucas Marinov, care se află în preajma mingei. O să facă schemă aici. Lucas Marinov trage în zid. Mingea rămâne în careul cel de la CSS1. Reușesc să scoată în cele din urmă în afara terenului și schimbarea de linii, un meci foarte bun, 2-0 și apoi 2-2. Din păcate pentru cei de la Chelsea au început bine și linia a doua începe cu Zgorobete, cu Luca Șerban, cu Tudi, cu Haman, cu Eric Bobeanu și cu Matei Drugan. Dar ce bine repune asta. Foarte bine, Zgorobete. Bravo, pressing a celor de la Chelsea. Portarul reușește să trimită mingea în afara terenului de joc. Out. Execută Drugan, aruncă către Tudor. Da, la skill, nu știu, recuperează Bobeanu, dribbling-a lui Bobeanu, wow, Cazmo. Pierde în cele din urmă. Încearcă un contraatac de la CSS1. Încearcă o pasă, numărul 18. Încearcă 1-2. Foarte bine, Haman. Hai, Haman, nu te întoarce. Foarte bun dribbling-ul lui Haman. Pase, încearcă un călcâi nereușit.
Opa! Aman, dă cu capul, să nu spunem că a fost lovit. Repun cei de la CSS1, foarte bine, foarte... Mingea la Zgorobete, Zgorobete pasează către Drugan, care are o viteză foarte bună, Drugan încearcă un dribbling reușit, Drugan pleacă pe viteză, centrează în fața porții și... Acolo, Haman nu apreciază balonul. Repun încă o dată cei de la CSS1. Greșește portarul prin aruncare și încă o dată Drugan. Șut, mingea ajunge la... Hai! Și ce ocazie și ce șut dă Haman! Nu se aștepta, cred, să-i vină mingea acolo, care vine dintr-o deviere. Foarte bună pasa lui Zgorobete, la fel și cea a lui Peribobeanu. Drugan a încercat un dribbling nereușit, repune de la margine. Oh, fault! Au de poartă. Ia uite, bani, că nu face nici ușor. Nu l-a făcut. Și mereu n-am, nu știu, au avut mereu meciuri grele cu ei. L-am făcut noi greu. Păi da. Pasează foarte bine. Pasează foarte bine cei de la Chelsea, încearcă o minge către Haman. Haman încearcă un pressing, până la urmă reușește să obțină un out. Tudi încearcă un șut din întoarcere. Drugan este păcălit de numărul 42. Ăsta cred că e de la hockey, că noi nu avem numere la sport, la fotbal așa numere. Drugan nu reușește să prindă acest balon. Out. Dă Drugan cu capul la adversar. Nu reușește de la CSS1 să dezvolte contraatacul. Viericiu pasează către Tudi, o preluare foarte bună. Celor la CSS1 recuperează din nou Drugan. Drugan pasează lui Tudor. CSS1 recuperează foarte bine. Luca Șerban, dar își prelungește mingea și este în afara terenului de joc. Aruncă de la margine galbenii. Mingea ajunge foarte bine, pase a lui Eric Bobeanu către Drugan. Drugan, foarte bună viteza lui Drugan. Urmează centrarea în fața porții, dar resping cei de la CSS1. Încă o dată încercare de centrare a lui Drugan. Drugan încă o dată, foarte bună evoluția lui Drugan până în momentul de față. Antrenorul schimbă benzile la Chelsea. Haman la minge, încearcă un șut surprinzător al lui Haman. Portarul prinde în doi timpi. Foarte bine. Zgorobete pasează foarte bine lui Viericiu. Viericiu degajează, de fapt pasează lui Haman. Ține mingea în teren. Nu ține mingea în teren. Că mi-a îngățat mâna dacă stau așa pe aici. Că avem aici niște... Lui cameraman i-a înghețat mâna, bine că nu i-a înghețat gura, că atunci vorbea numai prostii și așa-i vai steaua lui. Aruncă galbenii de la margine, aruncă ca la badminton. Tiu! Îmi dă cu fluturașul. Wow, foarte bine, l-a băgat în stand-by pe un copil. Opa! Haman recuperează, trimite în out. Bobeanu, preluare cam lungă. Băi, nu le mai dați o minge. Ia uite-i, mă, băi. Șerban, o mică neînțelegere cu Zgorobete. Șerban la minge. Reușește să câștige un out, să scoată un out. Foarte bună. Pasă Zgorobete, foarte bine către Tudi. Tudi încearcă un călcâi și acum ajunge mingea la... Greu să dai de acolo. Totuși e bine că încearcă.
Șerban se află foarte bine la post, recuperează și trimite lui Viericiu. Viericiu către Tudi, încearcă o pase Drugan, foarte bine, pressing-ul celor de la Chelsea. Drugan recuperează. Bun, foarte bine Bobeanu, centrează cu stângul, mingea iese în afară și corner. Hai mă, dați un gol. Comentatorul se pare că ține cu cei de la Chelsea. Nu este subiectiv. Bun, direct pe poartă, încercatul să-l prindă pe cei de la CSS1, Zgorobete. Oh, foarte bine, încercat un șut. Haman, minge către nicăieri. Sunt 4 minute, foarte bine aruncă acest portar. Drugan presează pe numărul 18, foarte bună, foarte bun pressing lui Drugan, care reușește să obțină un out. Drugan aruncă mingea la Tudin, care încearcă un dribbling nereușit și Șerban încercat, foarte bine recuperează Șerban. Out pentru albaștri. Luca Șerban repune către Tudi. Tudi și el vine după o absență de câteva săptămâni. Foarte bun, dar foarte bună viteza lui Zgorobete, care protejează excelent. Încă mingea n-a ieșit afară. Reușește să țin mingea în teren. Ce se întâmplă acolo? Offside. Offside, domn arbitru. Antrenorul schimbă din nou, îl mută pe Drugan în atac. Foarte bine, hai Drugan! Mingea prinde efect și se duce mai tare. Foarte bună preluarea lui Tudor. Foarte bună pasa lui Drugan, mingea ajunge la Haman. Este și o rimă, Drugan, Haman și Șerban. Extraordinar. Face și o poezie. Zgorobete, n-avem cu ce să-l rimăm. Andrei Viericiu degajează, încearcă un stop pe piept, foarte bun. Tudi, Bobeanu, Șerban, bravo Tudi, schimbă partea foarte bine la Zgorobete. Zgorobete încearcă o pasă în adâncime, foarte bine încercarea. Fault. Acum 3 contra 2, periculos acest contraatac. Hai, foarte bine Șerban, foarte bine Șerban, excelent. Excelent s-a apărat Șerban. Drugan la minge. Drugan își face mingea pe stângul, nu pasează, dar Tudor încă era bine încă un autogol. Galbenii cu noi, galbenii cu noi. Un minut. Încearcă cei de la Chelsea o schemă, eu o văd. Și calm, foarte bine Șerban. Pasă foarte bună a lui Șerban. Foarte bine Drugan, mingea la Șerban. Bobeanu, Zgorobete și Bobeanu, Șerban cu Drugan. Tudor și șuta lui Tudor. Încercare, dar mingea. Antrenorul ceartă pe Haman pentru că nu este dispus să facă efort. Mingea îl sare pe Zgorobete, dar revine, apoi pierde. O ocazie mare a celor de la CSS1. Corner, se pare că mingea a fost deviată, s-a apărat de portar. O lovitură de colț foarte periculoasă, cred că este prima, nu? Sau a doua lovitură? A doua lovitură de colț a celor de la galbeni.
Foarte bună centrarea și mingea iese în afară. Și finalul primei reprize aduce un scor egal de 2-2 și o repriză foarte frumoasă